Bună ziua! Sunt Claudiu de la Spy Pro, iar astăzi vă prezint noul ceas de mână profesional. Ceasul îl puteți viziona și pe pagina noastră web www.spypro.ro în categoria Microcamere, subcategoria Ceas de mână, ceas cu cameră profesional, 4 GB memorie și funcții video-foto. Ceasul are un design atractiv, este confecționat dintr-un material metalic rezistent, este util și foarte ușor de folosit în același timp, datorită faptului că dispune de doar două butoane. Unul pentru pornirea și oprirea ceasului, cât și pentru pornirea sau oprirea unei înregistrări video, iar celălalt pentru fotografiere. Datele vor fi stocate pe memoria de 4 GB a ceasului și vor fi vizualizate ulterior prin conectarea acestuia la calculator cu ajutorul unui cablu USB. La achiziționarea pachetului veți primi ceasul de mână profesional, un cablu USB pentru conectarea ceasului la calculator, un adaptor pentru încărcarea bateriei ceasului și manualul de utilizare în limba română. Acum, haideți să trecem mai departe și să vă realizez și o mostră video cu ajutorul ceasului, să vedem mai exact despre ce este vorba. Indiferent că vă aflați acasă, pe stradă sau la servici, cu ajutorul ceasului nu veți fi luat prin surprindere de niciun eveniment neprevăzut. Cam atât pentru astăzi despre ceasul de mână profesional. Până data viitoare, nu uitați! Spy Pro obține discret informații și dovezi.